Eu sunt Simon și mâine vine și Fiodor și da. Eu sunt Simon și vă pup. Ok. Bun. Da. De acum cred că o să filmez destul de multe cu mine. Da, cred, nu știu. Da, ok, acum o să mă transform, nu o să dureze prea mult. Da, uitați, acum sunt din nou sunt Alvin, da. Alvin încă nu este. Da, și nu văd prea bine, adică nu vă văd și nu știu unde este camera. Deci, da, dacă stau cu spatele, dacă stau cu fața e bine. Da, scuzați-mă, am căzut. Dacă stau cu fața e super bine. Dacă stau cu spatele, îmi cer scuze. Ce? Stau cu spatele? Da, bine, să mă întorc. E bine? Nu prea cred, nu văd camera și nu văd lumina. Bine, să-mi iau ochelarii.